Zan și am revenit la un nou episod. Acum vă arăt cum să vă rutați telefonul. La unele merg, la unele nu. Căutăm root, adică R-O-O-T, checker. Acesta este root checker basic. Așa. Și dați pe verify root sau mai bine așteptăm să comandeze, să intrăm. Am mai găsit un hack foarte uimitor. Foarte uimitor. Căutăm real. Racing Train, te vară cum se rutează, pardon. Jocul ăla. Doamne, cum se rutează jocul ăla. Hai că am nebunit și eu. Și dăm verify root. Mie nu merge pentru că am versiunea pe 5 Live Android, versiunea 5.0.1. Mie nu merge, dar o să vă meargă la unele. Așa, primul hack care vă arăt, dacă, na, codul Racing Play se instalează. Revin după ce se face totul. Am revenit, intrăm pe Racing Train. Arată atât. Și vreau să vă zic că nimic nu o să vă nimic nu vreau să vă zic, adică să vă arăt. Sau n-am uitat ce vreau să zic. Fac. Revin după ce se downloadează jocul. Am revenit, s-au downloadat. Așa, așteptăm să se încarce. Dacă avem Lucky Patcher, o să vă meargă hack-ul, dar nu trebuie să umblați pe Lucky Patcher. E un hack deosebit, nu știu cum l-am găsit. Nu știu. Nu știu continua aici. Așa. Haideți din altă cameră, din asta îmi place. Hai, doctore, înconvinște. Am uitat că se virează dând din telefon. Nu-mi place în first person. Urăsc în first person. Dar în GTA 5 îmi place în first person. Haide, trece. Hai că poți scumpete, haide. Hai scumpete! Adică hai javră! Hai javră! Fugi! Rupe ringul! Adică rupe bă ăsta, căcatul meu! Du-l în WC-ul! Haide, du-l în WC-ul, haide, poți, nu te lăsa! Viața ta e și viața mea! Nu, hai, nu te lăsa, că moartea ta e și viața mea! Și ieși de aici din cursă, băi. Aici, n-ai ce căuta aici.
Race complete. Și v-am zis, nu trebuie să umblați deloc pe o Lucky Patcher. Doar intrați pe ăsta. Dacă aveți Lucky Patcher, intrați pe el și o să vă meargă hack-ul. Dar nu pe Lucky Patcher. E cea mai tare... E cea mai tare Lucky Patcher din lume. Sau nu știu cum să pronunț, e cel mai tare. Încercați. Dați like dacă nu vă merge, dați dislike dacă vă merge. Glumesc, dați like dacă vă merge, dați dislike dacă vă merge. Măcar vă rog, 50 de abonați, 25, atâta vă cer. Atâta vă cer, mai mult nu, și multe like-uri. Că nu pierd timpul ca să filmez, bine, și asta. Da, nu știu ce să zic. Lăsați un like, un comentariu, vă rog, mai multe. Că vreau să le citesc și să vă răspund. Și vă rog să-mi ziceți cu ce să mă plictisit. Zic ce să mai filmez, că abonații mei sau nu știu cum să zic, vor videoclipuri. Băi, dar nu știu ce să filmez. Ziceți-mi în comentarii și o să vă ascult. Vedeți că când pentru voi. Bine, asta chiar nu e real. Bine, uneori fac asta. Ar fi în acest videoclip, am cântat de mă, s-a rupt corul. Așa. Cum dăm în store. Și prin magie, să scuze că nu și prin magie o să vă arate ceva foarte tare. Vă recomand hack-ul, dar nu e hack, e hack. Sau nu cred că nici hack. E într-un fel bug. Dacă, cu aplicații. Adică dacă ai o aplicație care poți băga hack, uneori merge și la ăia care n-ai băga hack. Lucrurile se schimbă. E ciudat. What's. Dăm la store. Să zicem că cumpărăm mii de bani. Haide. Putem. Iese mereu din joc. La tu să fii. Eu vedem. Așa. Așa. Așteptam, încarcă-te, joc de norocit. Glumesc.
La care ultimul level. Da, și o să vă meargă. Real Racing 3, dați la store și vă arată 0 bani. Mie mi-a mers hack-ul. Nu uitați să dați like, vă rog foarte multe like-uri și foarte mulți abonați. Vreau să explodeze telefonul de abonați, vă rog frumos. Faceți asta pentru mine. Așa. Eu am fost Nat Răzvan, vă urez o zi bună. Bye bye!